Ce-o găsit ăla? Ce are în gură? I-am dat eu un biscuite. Alea să bat, știi? Nu, că i-am mâncat. Ce faci, bă? Ia unul și urmă, iau tot. Puh, puh. No, și ăștia sunt cu minți, sunt cu minți. Ce face fata? Da. Puh, mă dărâmați. Ce faceți? Ce faceți? Ce faceți, trupă vesele? Fetele? Ce faci? Odi? Ia vezi. Ce face Megan? Dar mai să o băgăm acolo. A, bă. Stai că le pun eu paie. Cât se joacă ei. Încet, încet, ho, că e mic. Hei, e mic, e mic. Odi. Odi. Câte știu la ea mai mare.